Iubiții mei, data trecută am început să discutăm împreună trei fericiri, trei porunci ale Domnului Iisus. Ferice de cei milostivi, ferice de cei cu inima curată și de ferice de făcătorii de pace. Trei porunci, fiți milostivi, aveți inima curată, și fiți făcători de pace. Și am arătat că toate acestea trei sunt aspecte ale unei singure probleme. Problema relațiilor interumane. Și problema relațiilor interumane se reduce la un singur lucru. Greșelile. Greșelile noastre față de ei și greșelile lor față de noi. Greșelile acestea tind să strice relațiile. Și relațiile nu se repară decât când se repară dauna făcută de greșeli. În Sfânta Treime, relațiile sunt perfecte pentru că acolo totu-i bunătate, totu-i dragoste, totu-i dăruire de sine, totu-i smerenie, totu-i altruism. Și Sfânta Treime zice, vino și tu între noi, vino să înveți să fii ca noi, ca să te obișnuiești să trăiești între noi. Relațiile trinitariene ar trebui să fie relațiile interumane. Când pe pământ vor fi relații ca în Sfânta Treime, va fi pe pământ ca în cer. Și asta e definiția împărăției lui Dumnezeu. Vie împărăția ta, adică facă-se pe pământ voia ta cum se face în cer. Când se va face pe pământ ca în cer? Când vom învăța să trăim în relații trinitariene? Atunci nu ne vom mai jigni unii pe alții, nu ne vom mai minți unii pe alții, nu ne vom mai înșela unii pe alții, pentru că va fi în noi bunătatea lui Dumnezeu și ne vom iubi unii pe alții cum ne iubește Dumnezeu pe noi. E posibil așa ceva? De vreme ce Domnul Iisus ne-a învățat să ne rugăm să se facă pe pământ voia ta, așa cum se face voia ta în cer. De vreme ce El ne-a învățat, rugați-vă să fie și pe pământ relații ca în Sfânta Treime, înseamnă că e posibil. Domnul Iisus nu ne-a învățat să ne rugăm ceva care este irealizabil. Că asta ar fi amăgire. Și El nu ne amăgește, El nu ne minte. Prin urmare, suntem chemați să învățăm relații trinitariene. Problema este una singură, greșelile. În primul rând, greșelile mele. Domnul Iisus spune, nu căuta să vezi greșelile celuilalt, vezi-le pe ale tale, că e ca și când ai zice celuilalt, uite, ai o așchiuță în ochi, dă-mi voie să ți-o scot, dar tu ai o bârnă în ochiul tău. E o imagine de-a dreptul ridicolă, tu cu bârna în ochiul tău, ești preocupat să-i scoți așchiuța din ochiul lui. Fățarnicule, scoate întâi bârna din ochiul tău și apoi vei vedea cum să o scoți din ochiul lui. Cu alte cuvinte, vezi-ți întâi greșelile tale și tratează întâi greșelile tale. Că nu-i suficient
să le vezi. Da, am greșit, și ce dacă? Da, toți greșim. Stai pe loc, stai puțin. Greșelile tale, așa cum am spus data trecută, îl afectează pe Dumnezeu. El nu mă mai primește să mă rog. El nu mai vrea să stea de voie vorbă cu mine când eu greșesc celor din jurul meu. Dumnezeu e sensibil la durerile celorlalți și zice, când tu le produci durere, mie mi-o produci. Și când ei suferă și ție nu-ți pasă, de mine nu-ți pasă. Și când eu sunt flămând și gol și însetat și singur, și ție nu-ți pasă, de mine nu-ți pasă. Nu-i ciudat că la judecata la care vom sta cu toții, Domnul Iisus nu ne întreabă câte greșeli ai făcut în doctrină, cât de corecte au fost credințele tale, ci ce ai făcut acestor micuți, acestor oameni neînsemnați? Pentru că atunci când le-ai făcut lor, mi-ai făcut mie. Și atunci când nu le-ai făcut lor, nu mi-ai făcut mie. Dumnezeu se identifică cu soția ta. Când o jignești, pe el îl jignești. Dumnezeu se identifică cu colegul tău de birou sau de serviciu. Când ești dur cu el, când ești nedrept cu el, când îl jignești cu ceva, Dumnezeu zice, mie mi-ai făcut-o. Fiți atenți, când noi n-avem milă de cineva și zicem, îl zdrobesc, Dumnezeu zice, fii atent, despre mine ai vorbit. Pe mine vrei să mă zdrobești. Dumnezeu se identifică cu fiecare om din jurul tău. Și orice îi face acelui om, îi faci lui Dumnezeu. Ține minte asta. Să-ți intre asta în minte. Când îi furi pe ceilalți. Și râzi după aceea, le-am tras o țeapă. I-ai tras o țeapă lui Dumnezeu. Când celălalt dă faliment din cauza ta, i-am tras o țeapă. I-ai făcut-o lui Dumnezeu. Omule, Dumnezeu se identifică cu toți ceilalți din jurul tău și orice rău le faci lor, Dumnezeu zice, mie mi l-ai făcut. Gândește-te pe câți oameni i-ai nedreptățit. Când Domnul Iisus a intrat în casa vameșului Zacheu, n-a zis nicio vorbă. A venit doar în casa lui. Dar el era lumina, lumina lumii. Și când el a intrat în casa lui Zacheu, a intrat acolo lumina lui Dumnezeu. Și Zacheu parcă a văzut toate mobilele din casa lui, strigând, pe mine m-ai cumpărat când l-ai nedreptățit pe cutare. Pe mine m-ai cumpărat când l-ai jefuit pe cutare. Și fiecare mobilă din casa lui striga, eu sunt aici pentru că altul rabdă de foame
i-ai luat pâinea de la gură și de la gura copiilor lui. Și Zacheu a văzut dintr-o dată toate faptele lui în lumina lui Dumnezeu. Și dintr-o dată, fără să-i zică Domnul Iisus ceva, a spus: Doamne, jumătate din avere o dau săracilor. Pentru că sunt atâția pe care nu mai amintesc că i-am nedreptățit. Și după ce iau pe cei pe care acum mi-am adus aminte că i-am nedreptățit. Și, Doamne, le dau înapoi de 4 ori cât am luat de la ei. Cu cât o mai fi rămas Zacheu când a terminat? Probabil că n-a rămas nimic, cu nimic. Oare? A rămas cu Dumnezeu. Că dintr-o dată și-a reparat relațiile cu Dumnezeu. Și Zacheu a ajuns la concluzia că e mai important să am relații bune cu Dumnezeu decât să am mobilă de lux în casă. Greșelile mele mă pun rău cu Dumnezeu. Mi-au stricat relația cu Dumnezeu. Și Dumnezeu zice: repară, pentru că dacă nu repari tu, nu repar nici eu. De aceea mă învață să iert cum iartă el, adică să repar cum repară el. Prin urmare, noi discutăm despre relațiile interumane care afectează relația mea cu Dumnezeu. Suntem tot timpul într-un triunghi. Dumnezeu e sus. Eu sunt la un unghi, semenii mei la celălalt, și e un triunghi. Și dacă relațiile între mine și ceilalți s-au rupt prin nedreptățile mele, circuitul întreg îi rupt. Nu mai vine de la Dumnezeu spre mine binecuvântare, pentru că circuitul e rupt. Și până nu repar eu circuitul, Dumnezeu zice: eu nu te pot binecuvânta. Citește Isaia 59 cu voi. Păcatele voastre pun un zid de despărțire între mine și voi. Așa că eu, mâna mea nu-i prea scurtă, dar mâna mea se lovește de zidul ăsta de despărțire, de răutățile voastre, de nedreptățile voastre, de injustiția voastră. Dumnezeu nu te mai poate binecuvânta, așa zice El, pentru că ai pus acest blocaj între tine și El. Repară-ți greșelile. Cum le repar? În primul rând, trebuie să vorbesc cu Dumnezeu și să-i spun lui Dumnezeu: Doamne, mă îngrozesc acum când aud că de câte ori am făcut acestora, ție ți-am făcut. Tu ai văzut și te simți jignit, te simți rănit, te simți lovit de nedreptățile mele. Doamne, iartă-mă, iartă-mă. Și El îți spune: repară ce ai stricat acelora. Cât îți mai amintești, repară-le. Iar care nu ți le amintești, o să-ți spun eu ce să faci. Dar vreau să văd că pornești la acțiune, că îți dai seama că stricând acolo
ți-ai stricat relația cu mine. Și aici, dragii mei, încă o dată, să nu așteptați ca preotul să vă rezolve problemele astea. Preotul poate să te ajute în relația ta cu Dumnezeu, dar preotul nu poate face în locul tău ceva. Preotul poate să audă mărturia ta, dar el nu poate să repare lucrurile în locul tău. Dumnezeu îți cere reparare. Încă o dată, Dumnezeu a plătit el însuși toată vina ta, toate durerile care le-ai produs altora, el le-a luat asupra lui și a zis, sunt ale mele. Și s-a dus încărcat cu ele prin persoana fiului său și a murit în locul tău pe cruce. Toate relele câte le-ai făcut tu, acelea l-au răstignit pe Domnul Iisus. Nu cuiele l-au ținut acolo, ci dragostea lui pentru tine. Și apostolul Ioan spune un cuvânt profund de tot, el zice așa, deci țineți minte, Ioan 3,16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe singurul lui fiu să moară pe cruce, pentru ca cei ce cred în el să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dar în 1 Ioan 3,16, noi am cunoscut dragostea lui prin aceea că și-a dat viața pentru noi. Și noi, deci, trebuie să ne dăm viața pentru frați. Și frații mei sunt toți oamenii. Și noi trebuie să ne cheltuim pentru alții. Dacă Dumnezeu a avut atâta bunătate față de mine, Dumnezeu zice acum, ce am făcut eu pentru tine, fă pentru alții. Pentru că trebuie rezolvate relațiile și între mine și tine, și între tine și ceilalți. Și Dumnezeu mă învață să fiu milos. Când ai jefuit, când ai nedreptățit, ai fost fără milă, nu ți-a păsat că tu îi nenorocești pe alții. Nu ți-a păsat. Asta-i răutate. Și Dumnezeu zice, eu vreau nu numai să te iert, eu vreau să te repar. Eu vreau ca orice răutate din tine să dispară și să pun în locul ei bunătatea mea. Până nu-mi dai voie să fac asta, să spăl din tine răutatea și să pun acolo bunătatea, rămânem blocați amândoi. Și Domnul Iisus ne-a învățat așa, fiți atenți ce spune Domnul Iisus în Evanghelia după Marcu, capitolul 7, versetul 21. Căci din lăuntru, din inima oamenilor ies gândurile rele, adulterurile, curviile, uciderile, furturile, lăcomiile, vicleșugurile, șmecheriile, înșelăciunile, faptele rușinoase, ochiul rău, hula, trufia, nebunia, toate aceste lucruri rele ies din lăuntru, din inimă,
și spurcă pe om. Când tu faci lucrurile acestea, ești spurcat. Cuvântul nu e a meu, cuvântul e a Domnului Iisus Hristos. Acțiunile astea îl spurcă pe om, îl mânjesc pe om. Și singura substanță care poate spăla e sângele meu. Ferice de cei cu inima curată, numai ei vor vedea pe Dumnezeu. Câte vreme în inima ta sunt gânduri rele, furturi, lăcomii, vicleșuguri, înșelăciune, trufie, nebunie, curvie, din punctul de vedere al lui Dumnezeu ești spurcat. Inima ta e murdară. Ferice de omul pe care îl spăl eu. Nimic altceva nu te poate spăla. Și dacă vine cineva la mine, nu-l voi izgoni afară. Dar trebuie să vii la el așa cum a venit vameșul din templu, care a venit acolo și zicea: Doamne, eu nu sunt vrednic. Ai milă de mine. Dacă nu vii așa la Dumnezeu, nu ai nicio șansă să ai inima curată. Primul lucru care se cere e să-ți recunoști inima murdară. Dumnezeu nu poate merge mai departe cu tine până nu-ți spală inima. Și de aceea și Apostolul Pavel ne atrage atenția la fenomenele acestea. Orice amărăciune, orice iuțime, orice mânie, orice cuvinte rele, orice fel de răutate, să piară din voi. Dimpotrivă, fiți buni unii cu alții, miloși și iertați-vă. Cum v-a iertat pe voi Dumnezeu, așa iertați-vă. Imitați-L pe Dumnezeu dacă vreți să fiți copiii lui Dumnezeu. Și să trăiți în dragoste așa cum El v-a iubit. V-am citit din Efeseni 4, de la 31 până la 5 cu 2. Dumnezeu vrea să te învețe să trăiești în împărăția Lui. Ai fost transferat din împărăția întunericului în împărăția Fiului iubirii sale. Sau încă nici n-ai fost transferat, încă tu ești în împărăția răutății. Omule, nu mai sta certat cu Dumnezeu, nu mai sta încărcat de atâtea răutăți, pentru că tu ești nefericit. Omul e făcut să fie fericit numai când îi spălat de Dumnezeu și împăcat cu Dumnezeu. Câte vreme ești în răutăți, în nedreptăți, ești certat cu Dumnezeu și ești pângărit. Și astea-s rețeta nefericirii. Fericire însemnează să fii spălat de Dumnezeu și împăcat cu Dumnezeu, armonizat cu Dumnezeu, venind din strâmbătate la dreptatea lui Dumnezeu. Dumnezeu ți le oferă ca să le poată da. A murit pe cruce în locul tău.
Iertarea lui Dumnezeu l-a costat pe Dumnezeu. Și cel mai scump lucru în univers e iertarea. De asta și când trebuie să ierți tu, e ca o moarte. Mori față de simțul de a ți se face dreptate. Mori și în loc să ceri să fie lovit, zici, îi dau bunătatea mea și dragostea mea. Așa a făcut Dumnezeu. Și ești fericit numai când vii și El te spală, te repară, te face așa cum e El. Îți pune în tine bunătatea Lui, capacitatea Lui de iertare, capacitatea Lui de îndurare, de milă. Și tu intri atunci în armonie cu Dumnezeu și în armonie cu semenii tăi. Și asta e fericire. E un act de înțelepciune să te împaci cu Dumnezeu și cu semenii tăi. Aceasta e rețeta fericirii. Primește-o din mâinile lui Dumnezeu. Amin.